I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. Let's go, ladies. Let's go. Let's go. Ya, vos cinco, si querés vomitar, weón. Cinco vomitar. Métele los dedos rápido, dale, dale, dale. Sí, y vomita, weón. ¿Por qué nadie me ayuda? Mă duc să mă cac, că mă țin de 3 zile, că mi-a luat mama hârtie de aia de la Țeva să știe. Hârtie de hârtie, cea mai șmecherie, doar șmecherie știe. Că am mâncat fasole de aia cum îmi place mie, de la Kaufland, fumată cum îmi place mie. Mi-a cumpărat-o mama și mi-a pus-o pe felie, direct pe felie, cum îmi place mie. Te miști? Faci ca Lamborghini? Bum, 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 da, înțeles ideea. Beau, beau, mi-am înșelat iubita. Ia uzi! De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu te speli pe dinți, hei, paparam. De zi mă cer cu viața. Mă cer cu viața fiecare zi. Ochii tăi mi-amintesc. Cât de mult ți-o dădeam. Bravo.